Vă salut! Boomul concernelor se referă la o perioadă de creștere și consolidare rapidă în lumea afacerilor care se întinde de la mijlocul anilor 1960 până la sfârșitul anilor 1970. Această epocă a fost martora unei creșteri a fuziunilor și achizițiilor în diverse industrii, ducând la formarea de corporații mari, diversificate, cunoscute sub numele de conglomerate. Să vedem mai întâi ce se întâmplă astăzi pe Wall Street. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză de piață valabilă pe 24 noiembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Sentimentul investitorilor este bullish, în proporție de 66%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este sub medie 52,9% și deasupra mediei 47,1%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnări ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital de către Banca Centrală a SUA, adică quantitative tightening. Indexul Fear and Greed este la 67, o valoare ce indică lăcomie. Mai mulți factori au contribuit la boomul concernelor, inclusiv economiile de scară, diversificarea, capitalul ieftin și ambițiile manageriale. Declanșarea boomului conglomeratelor a fost legea Shiller-Kefauver din 1950, care a interzis companiilor să se dezvolte prin achiziții ale concurenților sau furnizorilor lor. Prin urmare, organizațiile au achiziționat companii în domenii neerudite. Prin fuziune are loc un fenomen care face ca 2 plus 2 egal cu 5. Astfel, două companii separate cu o rentabilitate de 2 milioane de dolari fiecare pot produce câștiguri combinate de 5 milioane dacă afacerile lor sunt contopite. Un concern realiza mai multe vânzări și venituri decât ar fi fost posibil pentru niște entități separate și independente. Conglomeratele notabile ale epocii au inclus LTV, ITT Corporation, Litton Industry, Gulf and Western Industry și Teledyne. Când ratele dobânzilor au început să crească din nou în anii 1970, multe din cele mai mari conglomerate au fost forțate să se desprindă sau să vândă multe dintre companiile pe care le-au achiziționat, în special atunci când au făcut acest lucru doar pentru a obține mai multe împrumuturi și nu au reușit să crească eficiența companiilor pe care le-au absorbit. Boomul concernelor a avut un impact profund asupra peisajului de afaceri și a societății în general, prin restructurarea industriilor, schimbarea guvernării corporative și rezultate financiare mixte. Cu toate acestea, boomul s-a diminuat treptat în anii 1980 din cauza preocupărilor antitrust, reevaluărilor strategice, recesiunilor economice și creșterii activismului acționarilor. Moștenirea boomului conglomeratelor continuă să influențeze luarea deciziilor corporative, subliniind natura dinamică a lumii afacerilor și importanța adaptării și inovării. Începând cu anii 2000 a apărut moda diviziunii. Filialele unor companii au început să fie convertite în societăți separate, care ajungeau să aibă o valoare de piață combinată mai mare decât concernul inițial. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre boomul conglomeratelor? Voi continua să postez și alte episoade pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să vă formați în acest domeniu. Mulțumiri membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!